Bună ziua, în primul rând, ținând cont de faptul că întâlnim un adversar puternic, încă din prima clipă când ne-am întâlnit am hotărât să, împreună cu băieții, să rămânem concentrați pe acest joc, strângem rândurile și sper să rămânem cu picioarele bine înfipte în pământ și să luptăm până la capăt. Va fi, așa cum v-am mai spus, un meci greu, dar simt că băieții sunt concentrați. Îi simt dornici de afirmare și asta este cel mai important, pentru că până la urmă ăsta este scopul acestei naționale, să facă jocuri bune și să reușească să dea echipei mari 1, 2, 3 jucători în funcție de ceea ce reușim în această perioadă. Ne așteaptă un meci greu, ne-am pregătit la maxim în aceste 5 zile care au fost, am îndeplinit planul care a fost pus de antrenor la maxim în antrenamentele. Condițiile au fost maxime tot. Și deja ne gătim de meciul de mâine, care știm deodată că va fi un meci foarte greu. Belgia o echipă bună, favorită. Și sperăm să îndeplinim tot ce ne va cere antrenorul. Завтра нас ждет серьезный матч, в котором мы выложимся на полную. Мы хорошо готовились эти 4 дня. Мы уверены в своих силах, и я думаю, мы покажем завтра хороший результат. Да, probabil că am auzit cu siguranță de nenorocirea care s-a întâmplat. Din păcate se întâmplă și astfel de lucruri. Se poate întâmpla oricui. Este o mare catastrofă, o mare nenorocire, păcat de poporul belgian și toți cei care au fost în acel loc la momentul exploziilor. Se pare că și fiica antrenorului Rednic de la Dinamo s-a aflat în acea zonă și încă este în acea zonă acolo. Este o mare catastrofă, nu se poate așa ceva, suntem oameni și, cu părere de rău, din păcate suntem prea mici pentru a rezolva probleme atât de mari, dar probabil că mâine se va lua o hotărâre, vom fi alături ca întotdeauna de toți cei care sunt în necaz, nici nu se poate altfel. În schimb, încercăm să ne respectăm adversarul și împreună cu publicul spectator care va fi mâine, sperăm să fie în număr cât mai mare, să reușim să facem un joc bun. Din punct de vedere al ceea ce s-a întâmplat acolo, vă spun, suntem fără cuvinte. Întrebarea ce țin de meci, belgenii au doi jucători, Praieș și Tielemans, valoroși, care au goluri chiar în grupele Ligii Campionilor, în Liga Europei. Veți concentra pe ei cumva, să-i opriți cumva? Sau... Am spus, nu au numai doi jucători, au mai mulți jucători și Musama și KMB, sunt jucători care joacă titulari meci de meci la echipele lor de club, echipe bune din Europa, dar noi încercăm prin grup să anihilăm aceste calități individuale foarte bune ale jucătorilor belgieni. Sperăm și toată această perioadă și nu numai, și de când am preluat echipa am mers și am încercat să fac băieții să înțeleagă că numai uniți și prin grup reușim să ne batem cu oricare putere. În anumite momente ale jocului sau ale jocurilor și turneilor pe unde am participat am arătat că putem. Acum rămâne să fim concentrați pe toată durata celor 90-100 de minute cât va dura meciul, să fim mult, mult, mult mai atenți la fazele fixe, pentru că asta a fost o problemă și sper să o fi depășit a noastră. Majoritatea golurilor cu Letonia și cu Cehia le-am primit din faze fixe. Sperăm să fi remediat această problemă și să fim concentrați și să reușim ceea ce ne-am propus. Întrebarea pentru dumneavoastră și apoi jucători, este un meci de totul sau nimic? Pentru că dacă mai pierdem acest meci, practic, nici la locul 2 nu mai... Da, practic, la noi toate meciurile sunt de totul sau nimic, pentru că am preluat echipa de mers și știți și dumneavoastră, nu este chiar așa de ușor să schimbi o anumită concepție într-un timp atât de scurt, dar până acum, zic eu, spre bucuria mea, am reușit totuși cât de cât ușor să ne modelăm, să creăm, zic eu, un joc cât de cât agresiv. Îmi doresc să reușim să ținem acest ritm, îmi doresc să ne dorim să ne autodepășim și îmi doresc ca băieții să înțeleagă că fiecare joc în parte este cel mai important și nu trebuie să așteptăm să vină următorul. Deci este clar că pentru noi fiecare joc este de importanță maximă
și încercăm să jucăm, să facem tot ce ne stă în putere pentru a obține rezultat. Da, desigur, ar fi ideal să obținem un rezultat pozitiv mâine. O să ieșim doar cu acest gând pe teren și să facem totul să fie bine, să ne concentrăm la maxim. На каждую игру мы настраиваемся, чтобы победить. Это спорт. Завтра мы выйдем агрессивны. Будет полная противоположность прошлого матча, который мы проиграли. Мы будем показывать более агрессивную игру, встречать соперника выше. И думаю, если будет каждый выкладываться и выполнять то, что нам скажет тренер, то мы можем выиграть завтра. Vom încerca să închidem foarte bine spațiile, pentru că întâlnim o echipă combinativă, întâlnim o echipă tehnică, întâlnim o echipă cu jucători care în orice moment pot să decidă soarta unui joc. Și asta am discutat și cu băieții, vreau să fim agresivi, nu să așteptăm să numai să ne apărăm și să contraatacăm de câte ori avem ocazia prin flancuri și să reușim să punem probleme adversarului. Eu sper că să continuăm ceea ce am început la Cupa Comunității, când echipa a demonstrat un joc cât de cât bun, un joc agresiv, un joc care a pus probleme adversarului și vrem într-adevăr să și atacăm, numai să ne apărăm. Este ultimul meci pe teren propriu pentru selecționata de tineret. Dăm lovitura în fața unui adversar reputabil, pentru că fotbalul georgian a crescut foarte mult ani și nu ar fi plăcut pentru toți amatorii fotbalului un rezultat extraordinar. Da, vă dați seama că, într-adevăr, după părerea mea, echipa Belgiei la această categorie și nu numai la această categorie este una din cele mai bune echipe din Europa în acest moment și chiar din lume. Dar ne dorim foarte mult, mai ales că jucăm și pe stadionul Zimbru, sperăm să avem și publicul spectator în număr cât mai mare și să ne încurajeze. Și vă dați seama, ne dorim ca ultimul meci din această campanie acasă să lăsăm o impresie bună.